aici. Încoace. Ой, я качец твой, к страшник. Ой, Саша, циканой страшник. Уйди, циканой страшник. Ой, Оля, все. Давай, проблем. Ой, да voi pune stoful. Ce? Nu ți-am să fii și cu nou mod. Voi pune stoful atunci. Noi? Da. Prin partea și altă, da. Mă tem că mai... Pe aici nu ai fost și da? A? Pe aici? A fost? Da. Ой. Я ну еще, ну еще. Я каши трещи Денис, трещи каши. Ж просто еще сус, я каши с души рыб дешева. Да. Тащится. Ой, я вот. Финковый. Яка весь борташе. Ой, весь борташе, и еду в подвал. Сначала карик, страшник. Да. Ну и пентрин сам мешает. Борташе? Да, но нам еще пьешь. Ты на тему. Все шимпиуш у меня тему ты. Voi nu vă spăriți metalic, cu că ați vă duceți așa afară. Mereu faci, mereu. Adică, Prin partea asta. Dar zici că și era unul de șară? Da. Așa nu cade. Revenim cu alt cadru. Hai, trec. Așteptați să vă ajut. Și am ajuns încă. Vinco. Ia. Uite, ui, Ion. Ui. Ia uite. Uite, păi și casă, măi. Ne părăsete, ia uite. A trăit omul ăsta, muș, ia uite. Omul ăsta a trăit. A murit în 2006. Aure. Ia. Bă, nu prins mâna, băi. Ой, стой, дай я уже смотрю прям. Ой, я кадзыка, если четкий. Я, вот, я каист. Я вот инколу, шут инкол. Амбайна. Ce-ai făcut? Туй? Nu știu. Ui, blin. Vai. Până și este. Ce? Ceva de cofi. Ca cofi. Da, de cofi. Ia la parte. Ei, haide, nu vreau să arăt asta pe cofi, blochează la ei. Blochează cum. А ну, я никакой. Ой, ходил в кино. Aici m-am apropiat de un ceas de acolo și ne s-a stâns filmarea. Da. Da. Nu, haide. E că în partea asta, tu știi câte pachete țigări sunt aici? În partea asta. Ești viață. Ia uite câte țigări, narcomani. Uite și am numit. Da, acolo am văzut că... Uite, jos acolo.
Nu, și dezastru e fața. Dar să mă intra cineva. Nu ei. Unde cineva? Știu din locul ăla. Șșt, tăceți.